echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbor, iar astăzi vom vorbi despre eul fals al borderline-ului. Dacă data trecută am vorbit despre eul fals al narcisicului și am explicat cum apare și care sunt funcțiile lui și de ce narcisicul nu poate fi vindecat, astăzi vom vorbi despre eul fals al borderline-ului, pentru că, după cum știți, borderline-ul are fantezia grandiozității la fel ca narcisicul și are eu fals asemănător cu al narcisicului, dar nu este la fel, pentru că borderline are o etapă parcursă în evoluție. A depășit narcisicul și s-a blocat după ce a ieșit din el. Adică s-a oprit în evoluție, în plină dezvoltare, dar după narcisic. Ceea ce presupune că borderline-ul are și un eu real, spre deosebire de narcisic, la care eu real nu mai există. Eul fals a preluat toate funcțiile și n-a mai lăsat nimic eului real. L-a înghițit cu totul, iar narcisicul s-a transformat în eul său fals, în această fantezie a eului ideal. Ei bine, în borderline nu se întâmplă acest lucru. Apare eul real și rămâne eul real, doar că apare această disociere. Adică în borderline există atât eu fals cât și eu ideal. Și borderline oscilează între ele două. Mai mult decât atât, aceste două euri sunt în conflict și se resping unul pe celălalt. Lucru care produce și instabilitatea, imprevizibilitatea și toată această oscilație perturbantă a tulburărilor emoționale. Când se ceartă eul real cu eul fals, borderline-ul este într-o stare de distres copleșitor, este oscilant în comportamente, contradictoriu, paradoxal, își pierde total esența. Pentru că fiecare dintre aceste două euri, și eul fals și eul real, au creat câte o identitate. Eul fals are o identitate idealizată, cum ar trebui să fie, cu un rol protectiv ca al narcisicului, în timp ce eul real este amprentat de rușine, vinovăție, umilință, denigrare, a nu fi merituos și a nu fi suficient. Și atunci acestea două n-au cum să coexiste împreună, pentru că niciuna din ele nu a creat o identitate de sine stătătoare stabilă, care să rămână coerentă pe termen lung, ci ceea ce se întâmplă este că în permanență fiecare dintre aceste euri caută să îndeplinească roluri și funcții alternativ împreună, dar nu împreună în colaborare, ci împreună în conflict. Și în permanență identitatea borderline-ului se schimbă. Tocmai de aceea borderline-ul este caracterizat de aceste schimbări dramatice, uneori și în aceea zi și la o zi distanță, dintre o identitate cu alta, de cele mai multe ori în pol opus. Eul real, perceput ca fiind slab, rușinos, incapacitat, insuficient de bun, respinge eul fals. Nu acceptă fantezia grandorii a eului fals. Eul fals, pe de altă parte, este orientat pe scop. Ca la psihopat, are nevoie de cineva din exterior care să-i regleze emoțiile și se donează și se autoanulează și riscă maxim pentru asta. Eul fals este codependent. Spre deosebire de narcisic, la care eul fals este foarte creditat,
Narcisicului îi place eul său fals, se identifică cu el, i-a dat putere absolută. În borderline, eul fals nu este creditat. Nu are toată puterea. Ce face eul fals, în schimb, este să monopolizeze resursele, dar în mod diferențiat. Dacă într-o personalitate normală resursele psihoemoționale colaborează între ele ca să obțină rezultatul dorit, armonios, dezvoltat și sănătos, în borderline, eul fals monopolizează resursele și exclude resursele care îl ajută să-și atingă scopul și le exclude total pe celelalte, renunță definitiv la ele, taie accesul între ele. Dar pe cele pe care le păstrează, le dă foarte multă energie, le creditează la nivel amplu, exagerat, ca să aibă această orientare pe scop, adică să maximizeze efectul. Pentru că iubește-mă, dar iubește-mă total și absolut. Nu normal, că normal nu este suficient pentru că îmi provoacă anxietatea de abandon. Dacă mă iubești absolut, nu mai am anxietatea de abandon. Iar eul real spune, nimeni nu te poate iubi absolut, pentru că nu există așa ceva și atunci provoacă reacție de respingere la relația pe care o are. Este această alternanță între bun și rău, între totul și nimic, între alb și negru, între te vreau și nu te vreau în același timp. Am nevoie de tine, dar te resping. Nu pot trăi cu tine. Nu pot trăi nici fără tine. Eul fals spune că există o lume, sau, mai bine spus, eul fals creează o lume ideală în care altcineva va iubi total și absolut borderline-ul, îi va oferi siguranță și nu-l va abandona niciodată. Iar eul real spune, acest lucru nu are cum să se întâmple și tu nu ai nevoie de asta. Este această discrepanță, acest conflict, această contradicție între cele două, care construiesc un ego distonic, adică nu este de acord cu niciuna dintre variante. Temporar e de acord cu una, ulterior vine cealaltă și o confruntă pe aceasta și o contrazice și renunță la aceasta și se duce la cealaltă, dar nu poate trăi cu amândouă în același timp. Ego-ul este distonic, nu poate fi și bun și rău în același timp, ci alternativ. Ele alternează între ele. Scopul eului fals al borderline-ului este să existe. Să existe prin cineva, să existe și să anuleze vidul interior. Pentru că, vedeți, atâta timp cât există această disonanță, borderline-ul simte că este ceva în neregulă. Disonanța este conștientizată, nu este inconștientă ca eul fals la narcisic. Aici disonanța între cei doi poli, cele două identități este conștientizată și atunci borderline-ul știe că este ceva în regulă. Și fiecare dintre dintre identități, când se manifestă, borderline-ul nu poate să aibă încredere. Se simte inautentic. Când este în eul fals, se simte ca și cum ar fi un impostor, ca și cum minte și fură și nu este el ăsta cel real. Când este în eul real, spune că este slab și insuficient și de fapt el este cum este eul fals. Este total diferit față de narcisic, pentru că scopul eului fals la narcisic, pe lângă partea de protecție și evitarea suferinței, este de a deveni
omnipotent, de a deține controlul absolut, de a nu se întâlni niciodată cu realitatea și cu suferința. Pe când borderline-ul nu evită suferința. Borderline-ul evită abandonul, pentru că abandonul și sentimentul de vid interior presupun că el nu există. Și atunci scopul eului fals este să creeze o lume în care el există prin intermediul altcuiva, altcineva îi spune cine este, îi spune ce scop are, îi dă direcție, îi dă sens borderline-ului și mai mult decât atât îi oferă partea aceasta de anulare a senzației de amorțire. Nu se mai simte amorțit. Borderline-ul când este iubit, când este în fantezia iubirii, se simte ca un om întreg. În afara fanteziei iubirii, se simte ca și cum este disparat, rupt, ca și cum nu are identitate, nu are sens, nu are scop, nu există, se autoanulează. Tocmai de aceea și vorbeam în edițiile trecute de self-trashing. Comportamentele sunt autopunitive, autopersecutoare, trebuie să-și facă rău sieși, pentru că în interiorul său nu poate ajunge la o concluzie. Dacă narcisicul a ajuns la concluzia că el este grandios, extraordinar, special și unic, borderline-ul oscilează între cele două lumi, lumea fantastică și lumea reală, și nu poate să o aleagă pe niciuna, nu-și găsește locul în niciuna. Nu poate să acceadă și să rămână în nici una dintre aceste două. Este cu atât mai dramatic cu cât borderline-ul este conștient de această rupere de sine. Se simte străin de sine. Se simte ca și cum ar fi captiv într-un corp care nu îi aparține. Simte că este prezent într-un mod extrem de intens, mult mai intens decât ar fi normal, și în același timp este total absent. Nu poate trăi amplitudinea normală, trăiește doar extremele din euforie și extaz în depresie, durere și vid, și nu se regăsește în niciuna, dar este conștient de această instabilitate și își urăște instabilitatea, nu suportă să aibă oscilația aceasta și nu suportă să nu știe cine este. Pentru că eul real respinge eul fals, borderline-ul are mecanismele protective disociative. Neagă perioade, neagă momente din viața sa, din ceea ce a trăit efectiv, prin amnezie, uită că s-a întâmplat, le refuză, le respinge și se decuplează de ele, uită. Depersonalizare, nu se simte în propria piele, se simte ca și cum s-ar uita din afară la propria sa persoană și ca și cum nu trăiește experiența aceea, atât de amorțit este că nu-i se întâmplă. Și de obicei aceste fenomene de derealizare, fenomenele disociative de depersonalizare se întâmplă în self-trashing, atunci când se pune în pericol, când este abuzat sexual, când trăiește experiențe foarte intense autopunitive. De obicei atunci apare depersonalizarea și are acest sentiment că se uită de la sine din exterior. O spune deseori ca și cum dacă cineva s-ar uita la mine ar crede sau ar vedea asta. Și mai este derealizarea. Derealizarea este ca și cum tot ce este în jurul său este străin și nu se poate conecta. Ca și cum toată lumea trece pe lângă el, dar el nu poate să simtă nimic din ce vede, ce aude. Are impresia că dacă vorbește nu-l aude nimeni, ca și cum este o stafie. Este o expresie pe care borderline o folosește des, numbing, amorțirea, și mă simt ca o stafie, ca și cum nu există și trece
pe lângă și prin toate, dar nimic nu-l poate atinge și nu-l poate face să se simtă întreg, să se simtă de sine stătător. Lucru cu care narcisicul nici nu-și bate capul. Narcisicul are vocea lui interioară, eul său fals, declarat ca fiind real, total și absolut, dedicat 100%, care îi dă o identitate rigidă, absurdă, dar știe clar cine este și este foarte mândru de asta. Narcisicul este foarte mândru de eul său fals. Borderline-ul este total nemulțumit de eul său fals și își dorește normalitatea. Eul său real, în schimb, respinge acele mecanisme ale eului fals care ar fi menite să-i protejeze durerea, suferința și să-l facă să simtă că există. Eul real nu-l face să se simtă că există, ci dimpotrivă, eul real este nefiltrat și îl pune în perspectiva în care nu este nimic. Există, dar nu este. Paradoxal, ca tot ce ține de borderline, în această oscilație eternă între realitate și fantezie. N-aș putea să zic că este mai bine decât la narcisic, chiar dacă a depășit etapa narcisismului și în evoluție a mai bifat un pas, existența eului real. Dar având în vedere că aceste două euri sunt tot timpul în competiție și în război, ceea ce se întâmplă în realitate este această disonanță profundă a identității în borderline, lucru care este foarte greu de așezat și de tolerat. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.